Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Ați mai auzit ceva de reforma pensiilor speciale care a trecut la CCR, dar iată, încă lipsește președintele Dan. Mulți spun că cei de la CCR n-au trimis încă motivarea. Eu spun că Nicușor Dan se mișcă foarte, foarte încet, ca să nu spun mai multe. Am văzut că cei din poliție, este un domn din sindicatul poliției care mă distrează enorm, a trimis tot către Nicușor Dan, au trimis o sesizare cu privire la OUG pe reforma administrației și autorităților locale. Mi se pare că, neavând nicio reacție, Nicușor Dan lasă loc de interpretări, ca să nu spun mai mult. Adică, mulți își pun problema dacă, totuși, Nicușor Dan va reîntoarce legea pensiilor speciale în Parlament. Dacă va trimite guvernului spre reexaminare OUG-uri cu reformă. Hai să o jucăm pe asta atunci. Societatea civilă, de unde Nicușor Dan provine, nu? Nu-i așa? Dar să sperăm că vor trece și că eu sunt așa un pic pesimist și circumspect. Să sperăm că vor trece toate aceste reforme, și a pensiilor speciale și administrației, și să sperăm că eu nu am încă informații și că, din câte știu eu, până la ora la care realizez acest material, n-au fost emise astfel de acte din partea președintelui. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Vance, în continuare epuizant, declară că Rusia și cu Ucraina vor face un acord de pace, vor încheia un acord de pace, cu toate că Rusia, așa cum știm, nu dă semne că ar vrea cu adevărat acest lucru. Forțele de apărare ale Ucrainei au lovit în noaptea de 25 februarie un lansator de rachete al sistemului S-400 Triumph, un Panzer S-1 și un sistem de luptă multilaterală BM-21 Grad. Dronele ucrainene, de asemenea, distrug un depozit de drone și echipamente rusești în regiunea Kursk. Foarte, foarte interesant acest material. Nu este foarte lung, undeva la 2 minute, o să vi-l prezint în materialul de astăzi, pentru că rușii au pierdut bună parte din componentele necesare unor astfel de drone. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și cele ale celor de la Deep State. Iată ce spun jurnaliștii de la Noel Report. Acest om este atât de epuizant, referindu-se la J.D. Vance. Vicepreședintele SUA J.D. Vance a declarat că Donald Trump și-a instruit echipa să lucreze pentru a pune capăt crimelor dintre Ucraina și Rusia. El a spus că SUA au purtat discuții foarte amănunțite cu ambele părți și că, deși este dificil, se fac progrese. Forțele de apărare ale Ucrainei au lovit în noaptea de 25 februarie un lansator al sistemului S-400 Triumph, un vehicul de luptă Panzer S-1 și un sistem de rachete BM-21 Grad, vizând forțele rusești din Crimea ocupată și din anumite părți ale regiunii Donetsk. De asemenea, au fost lovite zone de concentrare a personalului. Pagubele sunt în curs de clarificare. Le vedem în această imagine, aceste lovituri ale Ucrainei. Aceeași știre, dar însoțită de niște imagini video, pe site-ul militarului. Dronele ucrainene distrug lansatorul rusesc S-400, radarul de impact și sistemele Panzer din Crimea. Și acest lucru a fost realizat de către operatorii forțelor de operațiuni speciale ale Ucrainei, care au distrus un lansator de rachete rusesc S-400, radarul acestuia și un sistem de apărare aeriană Panzer S-1 în Crimea ocupată temporar. Unități de drone ucrainene cu rază medie de acțiune au lansat atacurile în noaptea de 25 februarie.
Judecând după clipul video, o dronă ucraineană a lovit containerul de transport lansare cu rachete de pe lansatorul autopropulsat S-400. Lovitura a provocat o aprindere a combustibilului. Hai să vedem și despre ce e vorba. Deci, lovitura a provocat arderea combustibilului solid pentru rachete și distrugerea completă a lansatorului. O dronă de urmărire a înregistrat consecințele și dacă ar fi fost nevoie, ar fi putut finaliza distrugerea. Ulterior, operatorii de drone ucraineni au vizat radarul multifuncțional 92N6E, o componentă cheie a sistemului S-400 responsabil cu detectarea, urmărirea și ghidarea rachetelor către țintele aeriene. Radarul a fost distrus lângă Sofiivka din regiunea Simferopol, din Crimea ocupată temporar. Da, se vede foarte bine în această imagine cum drona intră în contact cu acest sistem S-400, cum arde și se vede o a doua dronă care filmează această torță care a mai rămas din S-400-le rusesc. Dronele ucrainene distrug un depozit de drone și echipamente rusești în regiunea Kursk. O informație utilă, un succes ucrainean prezentat de către armata ucraineană ieri seară. Dronele ucrainene au distrus un mare depozit rusesc în care se aflau mii de drone și vehicule. Brigada 80 de asalt aerian separat ucraineană a raportat că depozitul se afla pe teritoriul rusesc, în apropierea regiunii Sumă, din regiunea Kursk, de unde forțele ruse au încercat să avanseze. Depozitul conținea un număr semnificativ de drone, muniție și echipamente, precum și vehicule ușoare folosite pentru deplasarea echipajelor de drone. Hai să vedem despre ce e vorba. Vedem o primă dronă care a reușit să intre în interiorul acestui depozit. Își caută cu grijă locul în care să se detoneze. Da? Deci are tot timpul necesar din lume, nu era niciun soldat rus, niciun militar rus în interior. Și vedem aici componente, boxuri întregi cu componente rusești pentru aceste drone, probabil multe dintre ele venite din China. Și aceste vehicule și în acest moment o să vedem o primă detonare. Aici mi se pare că e, da, sub acest vehicul se va detona o primă dronă ucraineană. Da? Vedem o altă dronă, deci a fost un roi de drone ucrainene care au lovit aceste obiective, deci o a doua dronă se deplasează în interiorul, iată cum arde deja, iată cum arde, se văd amprentele de căldură, ca să spun așa, pe această dronă, în această imagine. Și probabil și drona asta, nu probabil, sigur, această a treia dronă se va detona într-un loc în care vedem că toate sunt distruse, toate aceste mașini deja sunt distruse și drona a detectat totuși încă un obiectiv care nu era distrus, acest vehicul blindat rusesc, da? Opa, a apărut și a patra dronă. Deci, ucrainenii în momentul de față dețin o tehnologie destul de avansată și modul ăsta de operare face pagube foarte, foarte mari Rusiei. Da? Iată, a patra dronă. Trecem la pierderile rusești în ziua 1464 a războiului din Ucraina.
în ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1360 de militari, 3 tancuri, 25 de piese de artilerie, 4 lansatoare de rachete, ucrainenii reușind să doboare 681 de drone rusești. Hai să vedem și hărțile Deep State. Și observăm că în partea de sud, în Herson, frontul este stabil. O să vizăm perioada 22-24 februarie, în care nu v-am prezentat avansurile. În regiunea Zaporojie, așa cum observăm, n-au existat modificări semnificative ale fronturilor. În Pokrovsk, Mârnograd, așa cum se observă de asemenea, frontul este stabil. Și vedem totuși că rușii au reușit în Slaviansk, un avans de vreo 2 km pătrați, un avans nesemnificativ. Mai la nord, înspre Borova, observăm de asemenea că frontul este stabil. În Kupiansk, lucrurile rămân, așa cum se observă, neschimbate. Și dacă dăm un ochi și pe regiunea Harkivului, observăm că frontul este neschimbat în ultimele 48 de ore, Sumkursk de asemenea. Deci rușii au pierdut peste 2000 de militari pentru 2 km pătrați avans. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 25 februarie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații. Institutul nu a observat dovezi ale unor forțe ucrainene operând în Pokrovsk de la sfârșitul lunii ianuarie 2025, ceea ce indică faptul că forțele ruse au ocupat întregul oraș la o dată anterioară. Forțele ruse nu au reușit să profite de ocuparea Pokrovskului și să facă progrese semnificative din punct de vedere operațional, demonstrând că ocuparea restului regiunii Donetsk de către Rusia nu este iminentă sau inevitabilă, așa cum susțin analiștii ruși sau autoritățile ruse. Vedem harta Pokrovskului și aglomerația Pokrovsk-Mârnograd la data de 25 februarie. Kremlinul a reușit să pună în aplicare o campanie de control reflexiv menită să influențeze procesul decizional al coaliției voluntare condusă de către britanici și francezi. Rapoartele din interior continuă să indice că Rusia nu este interesată de negocieri de pace semnificative și se pregătește pentru un război prelungit, iar Kremlinul amână de asemenea în mod intenționat negocierile pentru a modela câmpul de luptă în beneficiul Rusiei. Kremlinul continuă să inventeze justificări pentru o viitoare interdicție a telegramului. De asemenea, își intensifică eforturile de a controla capacitatea populației ruse de a accesa conținut de origine occidentală pe internet. Ucraina continuă să extindă producția comună în Europa cu partenerii săi occidentali. Partenerii occidentali ai Ucrainei au continuat să ofere ajutor militar Ucrainei pe 24 februarie. Știm că forțele ucrainene au avansat recent în apropiere de Pokrovsk, Oleksandriivka și în vestul regiunii Zaporojie, iar forțele rusești au avansat în zona tactică Kostiantinivka, Druzhivka și Dobropilea, în apropiere de Pokrovsk. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu harta, cu direcția nordică, cu axa nordică, cu regiunea Sumii, Vovchansk, Harkiv, Donetsk, centura de fortărețe din Donbass ucraineană, Slaviansk, Kostiantinivka, Druzhivka, Kostiantinivka, orașul, Dobropilea, da? Pokrovsk, aglomerarea Pokrovsk-Mârnograd, estul Dniepropetrovskului, unde ucrainenii au reușit o eliberare masivă,
și axa sudică, estul Zaporojie, Zaporojie și orașul Zaporojie, Herson. Iar cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!